Hai fraților, bine v-am găsit la un nou vlog. Bază să mergem și noi la muncă cu cazanul ăsta. Cu virgulă cazanul ăsta. Bă, n-are nici numere de imatriculare, bă. Ne-a dat un prieten. Bă, e cazan rău, frate. Trebuie neapărat să ne luăm altă mașină. Hai că mergem și noi la muncă. Și... cum se spune? O să mergem și noi la muncă. Și o să facem bani. Mă, frate, cum s-a făcut camera? Bă, dar căzuse naiba și camerele pe cap. Doamne, că am o camerele asta. Bă, și-au zis că pot să filmez. Hai să mergem și noi la muncă, la Mec aici, că... Na. Suntem șmecheri, ce să mai... Am puii mei. Bă, frate, și m-a pus în același timp. M-a pus efectiv și casier. Mă, da, și să spăl pe acolo. De fapt, e logic, frate, că la final spălăm. Gen, la final spălăm. Și, cum se spune? Și așa de început, cum se spune? Uite cum mai vine, suntem casieri. Dar dacă vrei poți să faci și așa cu ras, să speli vaste, dar nu neapărat vaste aș vrea. Ia să intre și noi. M-am uitat să iau șorțul. Bă, că mi-aș picioare. Na, hai că ne punem și noi casieri aici. Dar nu vreau să filmez că când să arăt astea pe aici. Banii și astea. Hai că o vine un client. Da, domnule. Da. Mergem, mă duc. Hai că îi fac și omul ăsta. Ce e pe aici? Fac și omul ăsta. Media și vin că îi fac un hamburger. Cred că i-am și făcut hamburgerul. Ia să îl ducem. Ia-l de aici, fratelo. Da, nu mai vorbesc așa. Hai, dă bani. Dați-mi și bani. Păi, stai să mă uit. Cred că e vede pe aici asta. Așa. 27. 27, dați-mi 27 lei. Bine, dacă vreți cu suc și cu sare. Cu sare e 1 leu. Așa era 20 de lei. Bine, bine. Ok. Na, ieșim puțin din roleplay. Îmi pare rău că gen nu sunt clienți pe aici pentru că n-am cum, că nu prea am prieteni pe aici și na, să zicem că sunt imaginari. Revenim. Așa. Ok. Văd că nu e nimeni. Bă, să nu și o mașină nouă când ne dă șeful salariu. Direct. Cel mai fericit. Stăm și noi puțin aici că nu mai e nimeni. Stăteam pe Facebook una alta. Așa. Hai că revin când revin și de la muncă, de fapt, când plec. Băieții, hai că am și ieșit de la muncă. Bă, și eu zic să ne luăm un BMW. De la... cum se numea seria? Nu mai țin minte cum se numea, frate. O să ne luăm, că deja l-am văzut. Oricum e BMW-ul. Și era ceva, parcă nu știu dacă era M. În fine. Ia să deschidem. Mașinuța noastră. Preferată. Hai că preferată dacă e. Kazan. Mă mulțumesc cu ce am, bă, măcar am mașină pentru să mă duc la muncă. Hai că mergem și acasă, că nu mai pot de sunt rob de obosit. Mergem... unde eram? Pe aici. Nici mai știu unde e casa aici, nevoie. În fine. Era pe aici. Oricum, frate, nu mai pot. Sunt cop de obosit. Aoleu, bă, dar și eu prost. Bă, stau, o să-i rău, frate. Nu mai pot. Mamă, pe unde o luai? Vai de mine, cred că și-o lovi. Nu mă interesează, mă duc direct în pat, frate.
Nu cred că o să filmez că nu o să iau pentru că are acte și de-astea. Și nu o să filmez că nu iau, că na, nu vreau probleme. Hai că mergem și noi în bloc aici, bă, dar problema e, parcare unde găsim? Băga-mi și picioare că nu sunt parcări. A, uite aici. Mamă, e goală, bă, dar nu e nimeni. E cu plată, serios? Sau? Nu e cu plată, doar dacă parchezi ca un handicapat. Hai că încercăm să parcăm normal. Stingem motoraș, ieșim din mașină, o încuiem. Măcar de asta, wireless, cum ar veni are. Și acum, na, mergem acasă. Cât să fă, n-ai cât să fă. Cât să fă, n-ai cât să fă, ce să faci? Na! M-am plictisit și eu, frate, toată ziua la muncă, peste tot. Hai că mâine iau salariul, luăm banii, ne mai plimbăm așa puțin prin oraș și în episodul următor și BMW-așul. Că l-am deja pregătit de la un prieten. Da, în fine, dar hai să vă prezint și eu pe aici. Pe aici. Bine, o să intru în casă singur, că nu mai pot. Mamă, ce mișto e casa asta. Sau? E bloc? Nu e casă, vai de viața mea, ce șmecherul. Bine, aici e bloc, se vede. Ăsta, de exemplu, e bloc al meu. Cu 4 etaje. Hai că revenim. Că nu mai pot, frate, sunt cop de somn. Urmează? Hai că revenim și noi direct de la muncă de aici. Ciocănim spre muncă. Așa, ia uite. Aici frumos parcat. Dacă mă înțelegeți, eu am deja banii de BMW, sunt pregătiți. Închide mașina. Eu uite, handicapat era să nu opresc motorul, Doamne, ferească-mă. Era să nu opresc motorul, de fapt. Nu să-l pornesc. Doamne ferește, ce nebun sunt. Direct aici explodam, nu? Cam asta se întâmplă, cred. Bă, dar să nu mai schimba, mă, coșul ăsta de gunoi. În fine, și ce să facă și oamenii săraci. Săraci. Aoleu, nimeni pe aici? Hai să spălăm mesele, ce să facem? Oh, mamă, ce jegoși! Băi, nu știu ce e aici. O să facă abar, nu știu. Aoleu, prea jegoși mai sunt ăștia, bă. Iacă. Vine și să fumit. Bum, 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 bum. Bun. Trebuie să și măturăm, că le-am dat pe jos. Bă, dar eu sunt singur în firma asta, e nici de aici. Ia, ce mai au ăștia pe aici? Bă, dar ce firmă handicapată. Și, by the way, au vreo 14 milioane. Sau... nu, 14.500, în fine, aceeași lucru. Nu e chiar așa, că e 1450... Ba nu. 1000... O să mor de nu mai știu. 1500, nu știu de ce este așa. 1500, da. O să și măturăm pe aici. Da, nu acum. Sau? Văd că nu e pe aici. Apare scuturatul ăla, intră în pământ. Ce frumos e aici. Ăștia n-au făcut mizerie. Oamenii adevărați. Cred că aici stau șefii, bă. Aici stau șefii și aici... Bă, se mai pun și clienți, dar cred că nu ai șefi. Ce frumos te uiți așa pe geam. Da, e foarte pustiu, foarte, foarte pustiu prin cartierul ăsta. Hai că n-am mai văzut oameni de ceva bun timp. Revin când ieși eu de la muncă, ce să fac? Să fac. E și naiba în sfârșit de la muncă, Doamne, că zic că aici rămân toată viața. Bă, da, doar șeful mă sună și spune, gata, bro, ai ieșit de la muncă, dacă veniși, dacă nu veniși, aia e. E ciudat rău, frate, e ciudat rău. Hai că ne urcăm și noi. Hai că ne-am urcat.
M-am aruncat direct și am zburat pe scaunul celălalt, că pe cât de apropiate sunt. Am aruncat că vreau să plec, frate, nu mai. N-am eu chef. Ha, mă, pornește-te. Trebuie să-i dau 2 chei, ești nebun. Așa. Ce mașină bună, să moară Jaxi. Ce mașină. Cea mai bună mașină. Na, scuzați-mă pentru asta. În fine. Bă, sper să nu fi făcut tot în penie. Ok, bă, facem o chestie și sper să nu fi făcut tot în penie. Te rog. E safe. Oricum am parcat așa. Bine, nici nu pot să spui parcat. Am lăsat așa că vreau să văd dacă am ceva, că era grav. Dacă aveam, că mai e și poliție pe aici. Bine, nu era nimeni în mașină, de ce crezi că... De ce crezi? Acolo e primăria, frate, unde e? Deci, cred că era cu taximetristul ăla, cine știe, naiba. Dar am văzut mașina aia de mult timp acolo. Ia să mergem puțin să ne dăm și noi în roată, mergem? Dar nu era pe aici, mamă, cât de prost sunt. Așa. Haide, bă. Aolo, trebuie iarăși să întorc camera cu făcut așa. Haide, sau? Ok. Credeam că trebuie să-i fac nu știu cum. Șmecheri. Mergem și noi aici, fraților. Bun. Bă, ce cazan, frate, ce cazan. Cazan de mașină. Nu că am fără problemă cu mașini așa mai proaste, dar... Nici să... Adică dacă nu merg bine... Bă, măcar să mă țină pe autostradă, sincer, știi? Asta pe mine mă interesează destul de mult, dar... Nici să nu treacă, să nu poți să mergi cu ea cu 100 la oră, că frate, vrei și tu să te distrezi. Dar dacă merge asta 90, te-ai dus, stic. Ia să dai zoom cu virgulă camera să vedem dacă e cacofonie. Mamă, iar am lovit-o. Băga mea și... Tu-ți fam. Bă, spar farul, bă, ești nebun. M-am dus dică, frate. Să vezi cât costă reparația. Asta e, oricum am bani grămadă de ea câți avem. Să mă uit în portofel. 28 de milioane, frate. Avem dică. În portofel avem atât? Păi cred că... Mamă, ce prost sunt, că sunt toți banii de acasă, frate, că ăștia mi-au mai rămas și am luat de pe BMW. Ia să dăm zoom. Ce că ar prinde 180. Bă, nu știu dacă ține atâta. Voi credeți că ține 180? Bă, eu nu cred. Așa zice Turaci. Dar totuși e Opel, s-ar putea, frate, s-ar putea, că e Opel. Și e de ăsta mic. Gen, e puțin spus 180, trebuia măcar un 200 acolo. La na. E chiar bine, e foarte bine 180, dar cred că e... Am greșit, cred că e cam mult spus 180. Trebuia măcar un 160, frate. Benzina avem. Nu știu, în fine. Uite și noi puțin pe priveliște. Nu opri nimic, o să stăm aici 5 minute. Se mai încălzește, că oricum avem bani de benzină, adică. Acolo e zăpadă. What? Așa e în București, frate. Așa e în București. Și bum! Poate ne aruncăm de aici, că direct moarte scrie pe fruntea mea. De fapt, trebuie să mă uit. Nu, cred că, frate, nu. Nu mă de aici, n-are cum. E imposibil. Bine, nu neapărat imposibil, că e nisip acolo jos, adică nu e stratul chiar așa de mic. Păi da, cam asta a fost și videoul. Dacă mai vreți episoade, o să avem și BMW-ul în ceva zile. Oricum, frate.
Ia uite aici, direct lovită pentru thumbnail, perfectă. Ha, perfect pentru thumbnail. Ce să mai zic. Așa, dacă mai aveți episoade de genul, nu uitați de butonul de share și de subscribe. Eu am fost Cristian, ne vedem la alt video, o să-l postez tot astăzi pe la ceva de genul, 7-8, în fine, pa!